În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, pentru faptul că este puțin rece afară, concentrați-vă în așa fel ca să aveți liniște și să puteți sta toți și să fim atenți la un lucru nou în perioada aceasta a textelor evanghelice, și anume avem prima relatare în minunile Mântuitorului, în care apare faptul învierii. Și de ce vă spun acest lucru? Pentru că în Vechiul Testament, la trei regi și la patru regi, noi mai întâlnim niște învieri, odată prin aruncarea unui mort peste niște oase sfințite, deci aici avem mărturia sfintelor moaște, adică a oamenilor care au trăit curat și în momentul când te atingi de ele primești har și atâta putere au avut încât s-a ridicat mortul. Apoi avem învierea fiului văduvei din Sarepta Sidonului, făcută de profetul Ilie, și avem învierea fiului sumanitencii, făcută de Elisei. Mântuitorul Iisus Hristos a spus: eu n-am venit să stric legea și prorocii, ci doar să o împlinesc. Și atunci își permite, intrând într-un sat și văzând un cortegiu de înmormântare, să înceapă a pregăti elementul învierii care stă la baza dogmaticei creștine și la baza credinței creștine, pentru a-i obișnui pe oameni cum va fi de fapt taina învierii. Și știm că un lucru pe care l-a făcut Mântuitorul a fost acesta. A purtat grijă din generație în generație, cum arată Evdochimov în cartea Vârstele treptelor spirituale, și Mântuitorul a mers pe treptele vârstei umane. Întâi a vindecat o copilă. Și noi știm cum fetița dormea, iar în momentul când a intrat în casă și a înviat-o, i-a spus: dați-i să mănânce. Cei care erau în casă râdeau. În momentul în care a întâlnit acum pe fiul văduvei dinainte, fiind vorba de un om matur, Dumnezeu a îngăduit o altă lucrare și, punând mâna pe marginea sicriului, acesta s-a ridicat, pentru că Mântuitorul i-a spus: tinere, îți zic ție, scoală-te. Și acesta a început să vorbească. De ce lucrul acesta? Fata fiind mică și vorbind cele ce a văzut dincolo de moarte, putea să spună foarte bine lucruri care putea să zică: a vorbit un copil, nu prezintă nicio garanție. Dar noi știm că de la 18 ani, tinerii iudei, deci copiii jidovilor, mergeau în templu și învățau Tora, învățau legea. Și atunci acest fiu al văduvei din Nain, în momentul în care deschide ochii din morți, poate să povestească ceea ce a văzut. Și în momentul acela spune: tânărul a început să vorbească. Evident, sau dacă vreți mai clar și mai concludent, sigur a povestit ceea ce a văzut cu ochii lui, și aici este doar o presupunere, nu este poate chiar un adevăr, deci n-aș putea să spun, ci este doar o intuiție din ceea ce am mai citit, că se pare că acea întâmplare cu bogatul nemilostiv și cu săracul Lazar să aibă la baza și la temelia ei tocmai și învierea fiului văduvei dinainte, care pentru moartea lui, cât a ajuns și a văzut iadul și raiul, să fi văzut pe Lazar în sânul lui Avram și pe bogat perpelindu-se în flăcările iadului. De aceea Mântuitorul își permite să povestească această pildă și să arate că omul ticălos și lacom poate ajunge rău, chiar dacă umblă în purpură și vison, iar omul necăjit și chinuit poate ajunge la bine, pentru că crucea suferinței lui este un canon spre mântuire. Dar acest tânăr îndeplinește și el trei calități. Singurul fiu al mamei sale, deci de aici reiese întâi esența că Dumnezeu poate se cera indiferent de numărul de copii, și noi nu știm taina pentru care văduva din Nain nu mai avea copii,
ori a rămas văduvă de tânără, ori nu a putut zămisli, ori n-a avut motivație sau, mă rog, motiv pentru care să nu nască mai mulți copii, pentru că în Vechiul Testament era și porunca să ai fii, cum spune psalmistul, ferice de femeia ce va ieși cu copiii să-i împoartă, să înfrunte pe vrăjmașii săi, ea fiind ca o vie bine roditoare. Dar iată că aici este vorba de simbolul învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Văduva dinainte fiind de fapt ce? Biserica Vechiului Testament, lipsită de prezența harică lui Dumnezeu pentru greșelile și grosolănia cu care tratează relația om-Dumnezeu, era vorba de moartea veșnică, era văduvită de capul cel mare, de Hristos, capul bisericii, care avea prin înviere să ne altoiască pe toți în Hristos, iar sicriul despre care este vorba, în care stătea fiul văduvei dinainte, simbolizează în fapt mormântul Mântuitorului. De ce e vorba de cortegiu de mormântare? E vorba de cortegiu de mormântare pentru a arăta mulțimea oamenilor care plângeau și parcurgeau drumul acestui sicriu. Deci oamenii legii celei vechi, care mergeau în urma legii celei vechi ca după un mort, fără efect și fără de folos. Pentru că noi știm prea bine că legea veche n-a făcut altceva decât să fie taina și oglinda, dacă vreți, ca înghicitura celei noi. Pentru că Noul Testament în cel vechi se ascunde. Și iată că Mântuitorul Iisus Hristos, în clipa în care pune mâna pe sicriu, de fapt pune mâna pe lege și o desăvârșește. Iar învierea Fiului din sicriu este de fapt simbolul învierii umanității prin învierea lui Hristos și ieșirea din moartea veșnică. Ce ar fi putut să vorbească acest tânăr? Nu mă închipuiesc, dar era categoric că primul lucru care l-ar fi spus ar fi povestit ce pătimesc oamenii acolo în fundul iadului. Și când mă refer la fundul iadului, nu o spun sub formă de bau-bau, adică ca să ne speriem. Iadul este un loc lipsit de Dumnezeu, un loc lipsit de lumina lui Dumnezeu, un loc lipsit de dragostea lui Dumnezeu, un loc lipsit de căldura lui Dumnezeu, un loc lipsit de mila lui Dumnezeu, un loc lipsit de mângâierea lui Dumnezeu, un loc lipsit de bunăvoința părintească și fiască, dacă vreți, de iubirea aceea paternă de care avem noi nevoie atunci când suntem în preajma lui Dumnezeu. Deci dispare milostivirea. Și atunci întunericul acestui iad se caracterizează prin mustrarea conștiinței, care înseamnă vermele neadormit, flăcările iadului. Și am să vă explic ce înseamnă flăcările iadului. Ați avut vreodată vreun copil sau vreo fată care ne ascultă și fac de capul lor, da? În momentul acela te consumi și te rozi și te agiți și îți faci idei și fraze și sisteme și povestești și cu unul și cu altul și iar o iei de la capăt și iarăși povestești și te macini cum ai vrut tu să-i faci bine și cum i-a înțeles rău. Ei, aceste flăcări ale iadului sunt tocmai această ardere internă care vine din mustrarea de conștiință atunci când te-ai depărtat de Dumnezeu definitiv și irevocabil, pentru că aici nu mai este îndreptare, deci nu mai ai cum să te îndrepți, cele ce ai săvârșit în viață când într-o cântare la strană, acum vei merge să dai socoteală. Deci în momentul în care ai rupt relația cu Dumnezeu și biserica biruitoare, biserica sfinților, nu te-a putut uni cu Hristos, deci nu te-a putut uni cu dumnezeirea prin pâinea cea vie, prin trupul vieții, prin hrana vieții, deja te-ai pogorât în străfundurile iadului, adică în locul cel mai adânc fără de Dumnezeu. Deci povestea cu cazane și cu șmoală sau povestea cu draci și cu furci este o închipuire populară care nici pe de departe nu are de a face cu muncile iadului. Așa cum îți lipsește cel drag, fie că este soț sau soție, copil sau fică, că ți este mamă sau tată și te frămânți și te arzi, înmiit de sute de ori, în iad îți lipsește dragostea și prezența lui Dumnezeu. De ce? Pentru că omul în alcătuirea lui minunată are două mari lumi. Are lumea sufletească, deci duhurile, deci sufletul care este de natură duhovnicească și vine din Dumnezeu și tocmai El se chinuie acolo.
și lumea pământească, adică lumea carnală, biologică, care se întoarce în pământ, iar această ședere în pământ până la judecata de apoi este de fapt șederea în pământul din care ai fost luat, ca apoi prin unirea cu trupul să te pătimească amândoi împreună. Și de ce vă amintesc lucrul acesta? Spune Sfântul Ioan Maximovici, toate dorințele păcătoase, trăite în intensitate, trăite în plăcere, trăite în senzație, trăite în apetitul lor, în iad, se înmiesc și se întăresc asupra sufletului și îl chinuiesc pe el prin neîmplinirea lor, dar prin pofta și arderea lor. Deci închipuieți că ești luptat de patima beției și spui, vai, nu pot să mă las de băutură, fără un pahar de băutură nebunesc. Închipuiți-vă că acea poftă pe pământ, în iad, se întoarce de 1000 de ori mai puternică și nu ai unde să bei, ci te perpelește în acel foc al neputinței, pentru că acolo ești ținut sub stăpânirea întunericului. Același lucru și cu pofta desfrânări, același lucru și cu pofta lăcomiei, același lucru și cu pofta mândriei și cu răutatea și cu egoismul și cu vanitatea. De ce? Ca să simțim cât de mutilat și de nenorocit este omul când este lipsit de Dumnezeu. Ca să simțim cât de animalic poate fi omul cu luna creației atunci când îi lipsește divinul, absolutul, adică ceea ce numim noi conștiința și glasul lui Dumnezeu din om. Iată, aceste lucruri cred că le povestea fiul văduvei din Ain. Probabil a povestit ce se întâmplă în iad cu cei ce mor necăsătoriți, cu cei ce mor nespovediți, cu cei ce mor neîmpăcați cu semeni, cu cei ce mor neîmpăcați cu ei înșiși, cu cei ce mor făcând rele, cu cei ce mor făcând răzbunări și fără de legi, cu cei ce mor făcând păcate grele. Și toate acestea la un loc au cutremurat imaginea acestui cortegiu de înmormântare și la un moment dat, spune evanghelistul, că Iisus Hristos ar fi fost mișcat de lacrimile mamei și de moartea unicului său fiu, pentru că ea plângea disperată la sicriu. Lacrimile mamei nu sunt altceva decât lacrimile bisericii după fiii cei pierduți. Nu sunt altceva decât lacrimile Duhului Sfânt, și aici vă fac o teorie ca să o țineți minte, pentru că am citit-o și mi-a plăcut. În momentul în care omul este în biserică și a primit Sfintele Taine, comuniunea cu Dumnezeu se face direct. În momentul în care omul este la locul de muncă sau pretutindenea, unde este societatea, unul în gară, unul în tren, unul la calculator, unul la bucătărie, unul la spital, unul la poliție, unul la judecătorie. Dacă tu ești om credincios, în momentul în care în biserică se săvârșește Sfânta Liturghie și biserica spune, încă ne rugăm pentru cei ce călătoresc pe uscat, prin aer, pe apă, pentru cei ce se ostenesc, deci pentru cei ce se ostenesc, pentru că unii muncesc, lucrează. Și pentru cei ce cântă, deci pentru cei ce sunt de față, pentru sănătatea și mântuirea lor. În momentul în care părticelele se pun în potir la proscomidie și pomelnicul tău stă la altar, da, de duminica trecută sau de duminica asta sau când ai fost tu la biserică, îngerul tău păzitor vine la Sfântul Potir, ia în chip nevăzut mirida îndumnezeită prin atingerea de Sfântul Sânge, dar nu transformată nici în trup, nici în sânge, ci îndumnezeită, și te caută pe tine acolo unde ești ca să primești în chip tainic trupul lui Hristos în sufletul tău, adică să primești harul. În clipa în care tu te-ai sculat de dimineață și ai luat anafora și aghiazma și te-ai dus la servici și până la ora 9-10 n-ai gustat nimic, te-ai împărtășit în chip euharistic, deci în chip nevăzut. Te-ai împărtășit de liturghia din biserică care se face în lipsa prezenței tale. De aceea și tradiția populară a babelor din popor, care nu știau multă carte, dar spunea așa, să nu mănânci mamă până la ora 9, că se împărtășește îngerul. Nu se împărtășește îngerul, te împărtășește pe tine. Ei, acel om este sub harul lui Dumnezeu
Și dacă o mașină ar fi să te calce, are grijă îngerul să fii cu un pas înapoi. Și dacă o primejdie ar fi să dea peste tine, are grijă îngerul tu să fii la un pas mai încolo de primejdia respectivă. Deci asta înseamnă pronia divină și harul lui Dumnezeu peste cei credincioși. Deci iată, aceasta este esența pentru care biserica varsă lacrimi pentru poporul pe care îl are în subordine botezată în numele Sfintei Trimi, pentru vițele care sunt alcătuite și sunt altoite în butucul Hristos. În momentul în care îngerii vin și găsesc bețivanii la crâșmă, fumătorii cu cafeaua dinainte, de aceea vă spun întotdeauna că femeile au același tic-tac tot timpul ca ceasul. Părinte, dai păcat dacă am băut cafea dimineața. Da, zic, da, puteți să o beți mai târziu. A, nu, dar m-am obișnuit la prima oră. E mai puternic obișnuința decât mântuirea, adevărat este. E mai puternică voința noastră decât voia lui Dumnezeu. Pentru că vorba aceea, Dumnezeu ascultă de noi, nu noi de El. Dar Părintele Arsenie Boca, un mare mistic a secolului 20, a spus așa: atât de mult ascultă Dumnezeu de voi, cât de mult ascultați voi de El. Deci iată raportul dintre har și lucrare. Deci atât de mult își pleacă Dumnezeu urechea la rugămințile poporului, cât de mult își pleacă poporul urechea la poruncile lui Dumnezeu. Și atunci, în momentul în care te găsește mâncat, sătul, sățios, plin de sine, vanitos, îngânfat, figurant, și nu mai spun ce înseamnă să te spargi în figuri, că știți dumneavoastră ce înseamnă aceste funcții mărețe și aceste haine ieșite acum, care face din patron rege și din rege om sărac, în care noi uităm de fapt că pentru o clipă, dacă inima n-ar face o singură bătaie în noi, noi am fi un simplu cadavru pe un catafalc. Iar această bătaie a inimii vine din pronia divină și harul lui Dumnezeu, pentru că a suflat Dumnezeu asupra lui Adam suflare de viață și l-a făcut om cu suflet viu. Deci iată, putea să fie om cu suflet mort? Există om cu suflet mort. Deci e foarte atentă fraza. Și a suflat Dumnezeu asupra lui Adam suflare de viață. Deci întâi l-a făcut animal biologic, cu metabolism normal, cum spune asta marele Darwin. Noi suntem mamifere după mintea și doctrina lui. Ei, și l-a făcut pe Adam cel din tâi om cu suflet viu. Deci ce înseamnă suflet viu? Că avem rațiune, nemurire, cuvânt și inteligență. Deci același lucru. Deci iată, de aceea, în momentul în care Dumnezeu ne caută, El își caută icoana sa, că să-L facem pe om după chipul și asemănarea noastră. Și negăsindu-și icoana, întoarce acea împărtășire la potir, iar rugăciunea voastră, spune Scriptura, se va face întru păcat. Adică în ce sens întru păcat? În fără de legi, spune psalmistul David, m-a născut maica mea și în plăceri. Și tot psalmistul David spune: spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă vei albi. Îl spală când îl botează, îl spală când îl spovedește, dar dacă el n-are contact cu biserica, atunci moare ca un câine. Iar când se încheie proscomidia, deci terminarea de pus părticele, spune așa: și pe toți cei care în nădejdea învierii, deci ascultați, în nădejdea învierii, că suntem la Evanghelia învierii, au adormit cu împărtășirea ta, Hristoase Dumnezeule. Deci care au adormit cu împărtășirea ta. Ferice de omul care prinde împărtășania pe ultimul ceas. Adică azi l-ai împărtășit și mâine a murit. Nu-i lucru rău. Dar nu aceasta este emblema. Aceasta nu e o emblemă, ci doar o nădejde. Emblema împărtășirii este spusă în Evanghelia de la Matei, chiar de Mântuitorul Iisus Hristos. Luați, mâncați, acesta e trupul meu care se frânge pentru voi spre iertarea păcatelor. Beți dintr-o acesta toți, că acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Dar aceasta s-o faceți într-o pomenirea mea în veacul veacului. Adică nu la moarte și la cununie și la botez.
Acela nu-i om, acela nu-i om ortodox. S-a împărtășit când s-a botezat, s-a împărtășit când s-a cununat și când s-a îngropat. Nu! Aceasta s-o faceți într-o pomenire a mea în veacul veacului. Adică clipă de clipă, ceas de ceas, moment de moment, timp de timp și cum suntem noi în Noul Testament, deci cum știm rânduiala, ori la 40 de zile, ori o dată pe lună, sau dacă nu, la cele patru posturi, cum obișnuiesc creștinii să se prezinte. De ce v-am spus acest lucru? Pentru că învierea acestui tânăr nu ține numai de voința și de lacrimile mamei lui, ci ține și de educația lui. Și în momentul când vă spun că ține de educația lui, vă fac următorul reper. Acest tânăr, care n-are nici nume, dacă v-ați uitat atent, putea să spună, uite cum a fost fata negustorului, deci cea care a înviat-o prima dată când a intrat în casă. Putea să spună așa, Ion, Vasile sau Roboam sau Ionatan, nu. Acest tânăr, un tânăr care era fiul unei văduve din Nain. Și văduva este tot o independentă, nu are nume, nu este nici Rahela, nici nimic, n-are un nume. În momentul în care văduva știe să-și crească copilul, știe să ia nădejde la Dumnezeu. Deci aici mai putem pune următorul lucru în balanță. Că biserica nu are numele tuturor celor din veac care s-au săvârșit, dar gestionează sufletele tuturor celor din veac care s-au săvârșit. Și anume, când spui, pomenește Doamne pe toți dreptmăritorii creștini, ctitori, miluitori, binefăcători, închinători, ce s-au pomenit în sfânt locașul acesta. Deci aici intră cu tot neamul lor ce l-a dormit, tot morții de la Adam și până astăzi. Dar aici este vorba de un tânăr fără nume. De ce? Pentru că în postura acelui tânăr poate fi fiecare dintre noi. Noi nu știm care. Toți pot să se trezească la vârstă tânără. Și de ce se cheamă vârstă tânără? Este vârsta responsabilității. Deci nu cum spunem noi în popor. Lasă-l, dragă, să distreze că e tânăr. Da? Lasă-l să se roage că e tânăr și poate muri. Lasă-l să împărtășească că e tânăr și poate muri. Și tocmai dacă vă uitați, și nu vă spun eu, ci vă spune presa, parcă din ce în ce tot mai mulți tineri mor în loc de bătrâni. Ba într-un accident, ba într-o otravă, ba sinucis, ba cu mașina, ba cu vaporul, ba cu avionul. Deci, ce este semn? Că Dumnezeu s-a supărat pe generația tânără că îl ignoră. Și atunci pregătește un sicriu general pentru toate popoarele și pentru toate națiile și începe să ia pe tineri ca să-i deștepte pe bătrâni. Bă, copiii noștri trebuie să mai moară și educați, nu numai crescuți. Și în momentul acesta ne trezește la realitatea care s-ar putea să vină Hristos să pună mâna pe sicriu și să zică, zic ție tinere, scoală-te. Iar tânărul, în loc să se scoale spre învierea vieții, să se scoale spre învierea osândirii. Că așa a spus Hristos. Că morții vor auzi glasul lui Dumnezeu. Deci mulți din cei ce nu cunosc legea bisericii, ascultând azi o predică, mâine o predică, citind azi o carte, mâine o carte, se întorc pe calea dreptei credințe. Iar ei în fața lui Dumnezeu sunt niște tineri. De ce sunt niște tineri? Zilele anilor noștri sunt 70 ori față de veșnicie. Vă dați seama ce înseamnă veșnicia în raport cu 70 sau 80 de ani. Dar în momentul în care te ia Dumnezeu la jumătatea zilelor tale, aici este o întrebare de reper. În momentul în care te ia într-o moarte năprasnică, este o întrebare de reper. În momentul în care te ia nici căsătorit fiind, este o întrebare de reper. De ce, de ce, de ce? Nimeni nu are răspunsul. Isaia spune așa. Ori Dumnezeu curmă păcatul și fără de legea și atunci trimite săgeți bine țintite și curăță pe un om cu o moarte năprasnică, ori dacă este vorba de un tânăr sporit sau de un om credincios, spune așa, în ani puțini a făcut pocăință îndelungată. Părutul s-a nebunie în ochii celor vii, dar ei sunt în pace. Se citește la priveghere, numai nu sunteți voi atenți sâmbătă. De ce v-am spus lucrul acesta? Ca să înțelegeți că acest tânăr n-a murit datorită faptului că era păcătos sau era luat ca moarte năprasnică. Hristos pregătea învierea din morți. Și atunci acest tânăr a fost un reper perfect
pentru a mobiliza iudeii din jurul Ierusalimului de a conduce acest cortegiu, că erau foarte mulți. Ați văzut vreodată mormântări din astea colosale în care moare câte o draslă din asta supermarket și atunci tot orașul și mii de coroane și mii de mașini și mii de prieteni și mii de tovară și cu tare și cu tare. Ei, acestea la Dumnezeu nu valorează nimic. La Dumnezeu valorează că în momentul în care va pune mâna pe sicriu, tânărul să aibă puterea să vorbească. Să vorbească din ceea ce a văzut el în lumea de dincolo. Dar dacă lui sunt străini în lumea aceasta, străini îi vor fi și dincolo. Pentru că Hristos a spus clar, nu vă cunosc pe voi, nu știu cine sunteți. Așa a spus-o Dumnezeu. Și atunci trebuie ca grija bisericii față de aceste sicrie ale legii pe care noi o călcăm și o ucidem, să nu fie pline cu tineri ai fără de lege, să fie pline cu tineri ai credinței, adică completarea sufletelor drepte din împărăția lui Dumnezeu și mântuirea lor. Și în momentul în care ar deschide gura, aceste pleiade de tineri care alcătuiesc sicriele acestea ale bisericii, să fie adevărate sinaxare ortodoxe. Și dacă ne uităm la valoarea mucenicilor care au pătimit pentru Hristos, dacă ne uităm la valoarea sfinților trecuți în calendar, vom vedea și chiar v-am mai repetat odată, să țineți minte că nu moșii și nu tot felul de bătrâni închirciți și zbârciți au mărturisit dreapta credință, ci chiar oameni foarte, foarte, foarte tineri. Deci toți mucenicii și martirii din calendar nu trec de 30 de ani. Deci vedeți unde este curajul și demnitatea credinței? Vârsta maturității, vârsta integrității mentale, intelectuale și spirituale și vârsta bărbăției. Deci aceștia sunt cei care ne sunt nouă repere. Dacă avem doi moși pe care îi respectăm, cu adevărat în ortodoxie, aceia sunt Sfântul Spiridon și Nicolae, mărturisitori ai dreptei credințe și, bineînțeles, că alături de ei mai avem pe Sfântul Haralambie, avem pe Sfântul Modest, arhiepiscopul animalelor, tămăduitorul dobitoacelor și așa mai departe. Dar acești doi bătrâni au fost doi mărturisitori de bază ai bisericii, dar înconjurați de o armată de tineri. Sfântul Mina, Sfântul Gheorghe, Sfântul Dimitrie, Sfântul Mercurie, Sfântul Teodor Tiron, Sfântul Fanurie, Sfântul Trifon, Sfântul Pantelimon și așa mai departe. Deci toți la care noi ne rugăm au fost tineri și au mărturisit pe Hristos. Așa au înțeles ei ridicarea tânărului din sicriu văduvei din Nain. Lacrimile acestea ale bisericii, cum spune și la cântarea de la mormântare, zice, cel ce seamănă cu lacrimi, cu bucurie seceră. Deci lacrimile acestea ale bisericii sunt și lacrimi de pocăință. Dar lacrimile de pocăință sunt cele mai scumpe, că se găsesc cele mai greu. De ce? Foarte multă lume plânge. Noi avem oameni care plâng, ca drept dovadă că se vând batistele și șervețelele. Dar nu acesta e motivul. Avem plânsul biologic, când plângem și noi așa că avem duhuri și avem nervi și neîmpliniri, avem lacrimi de mândrie și să știți că și cele mai periculoase. Ferita Dumnezeu într-o comunitate de rugăciune, lacrimile la vedere, te înalță și te duce mai ceva decât l-a dus pe Iuda Iscarioteanu. Adevărata lacrimă este în taină fără să te cunoască nimeni. Nimeni nu trebuie să cunoască plânsul inimii. Deci ca să știți, aceasta este o măsură a rugăciunii. Cine plânge la vedere este fariseu. Nu trebuie nimeni să știe nici când plângi, nici când râzi. E treaba ta. Tu știi de ce te împaci cu Dumnezeu sau ești supărat pe El. Sau El e supărat pe tine. Bineînțeles că mândria noastră duce departe. Al treilea fel de lacrimi sunt lacrimi pentru copiii noștri, care sunt lacrimi părintești. Și de ce?
Toate neîmplinirile lor se revarsă asupra părinților și vine mama sau tata, vars o căruță de lacrimi și face un pomenic și odrasla stă și se droghează și fumează, îl doare exact în spate de suferința părinților. Deci nici acelea nu-s primite la Dumnezeu. Să nu creadă cineva că plângând pentru copilul lui neortodox sau necredincios a rezolvat ceva. Nu! Trebuie să plângi pentru el, să-l aduci la dreapta credință. Asta e singura lacrimă adevărată. Să plângi până îl umilești pe el, nu pe tine. Tu n-ai de ce să te umilești. Și ultimul fel de lacrimi sunt lacrimile de mânie. Că n-am putut face cuiva rău cum am vrut noi. Nu ne-am putut răzbuna cum ne-a plăcut nouă. Nu ne-am putut împlini răutatea sufletească și atunci plângi de ciudă. Deci să știți că există și așa ceva. Iar după aceea sunt lacrimile duhovnicești. Pentru vederea păcatelor, pentru mulțimea dragostei lui Dumnezeu, care o revarsă asupra noastră, și aia o știu doar cei care o știu, treaba lor, și apoi sunt lacrimi de duh, când inima plânge și sufletul se bucură, și sunt lacrimi de uimire. Oricine și-ar dori, era o pildă cu un bătrân care de câte ori citea unde scria Dumnezeu, plângea cu lacrimi pe carte până ce scrisul care era tipărit pe carte se făcea în litere de aur. Iulian, parcă îl chema, nu mai știu exact. Știu că era o istorioară, dar nu mai țiu minte. De ce vă spun lucrul acesta? Până la lacrimile de aur sau până la lacrimile de vedere a lui Dumnezeu mai avem câteva etape. Ei, această mamă plângea întâi biologic că i-a murit fiul, plângea apoi duhovnicește că nu știa de ce Dumnezeu i-a dat această încercare, dar după aceea plângea de bucurie că l-a văzut pe Hristos și fiul ei a început să vorbească. Mamă, nu mai plânge. Acest om care m-a înviat pe mine și îl vezi în fața noastră, acesta va învia toată lumea, acesta va goli iadul, acesta va zdrobi împărăția morții, va călca cu moartea pe moarte și celor din morminte le va dărui viață, acesta îl va învia și pe Lazar, mort de 4 zile, încât și cei din jur au spus, Doamne, dar e mort de 4 zile, deja miroase, Lazare, vino afară. N-a murit, ci doarme. Deci moartea este somn și întâlnire cu Hristos. Și tot acest tânăr avea să spună, mamă, acesta este mântuitorul lumii. Cu el m-am întâlnit pe scaun în fața Tatălui când m-am dus să dau socoteală pentru păcatele mele. Era lângă Dumnezeul lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacov. Nu judeca Tatăl, ci judeca el. Și el m-a trimis în trup să-ți vorbesc astăzi ție. Deci, iată, acesta este simbolul Evangheliei Fiului Învierii, Fiului Văduvei dinainte. Deci este simbolul Învierii lui Hristos, simbolul omului care trebuie să moară pregătit în deplinerea cunoașterii a legii. Lazar este cel care va învia la 30 de ani și va fi episcop în Cipru, dar va muri din nou, pentru că așa era firesc să moară, pentru că era doar semnul învierii celei de obște, ca să vadă omul putred, cum poate să apară întreg, să fie minunea cât mai clară și mai palpabilă, și apoi învierea lui Hristos, care din cine gustă din Hristos și cine moare cu Hristos și înviază, nu mai moare niciodată. Și aceasta este învierea cea veșnică. După această înviere din morți a lui Hristos, și sfinții la rândul lor au făcut învieri din morți ca să demonstreze că același Dumnezeu lucrează în sufletul lor și în credința lor care a făcut lumea și a creat pământul. Deci noi nu trebuie să ne dorim să înviem pe nimeni din morți, noi trebuie să ne dorim să înviem noi din morți. Să înviem din lene, să înviem din amânarea rugăciunii, să înviem din răutate, să înviem din lăcomie, să înviem din nepăsare, să înviem din patimi, adică să ne oprim și să zicem, ho, ajunge cât am greșit. Și cred că cel mai bun lucru care ar trebui, dacă fiul văduvei dinainte s-a sculat și a început să vorbească, pentru noi este o replică mai ușoară. Mă voi scula, indiferent dacă din sicriu sau de pe pământ, din calea fără de lege. Mă voi uita la cer, mă voi duce la Tatăl și îi voi spune, Tată, am greșit la cer și înaintea Ta. Amin. Sunt prea păstăriți.